Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vorbim despre energia zilelor ce vor urma. Luați de aici informațiile cu care rezonați, ce nu lăsați deoparte. Vă mulțumesc tuturor celor care îmi sunteți alături pentru mesaje, sprijin și suport. Și vă reamintesc faptul că aici transmit un potențial, aici descarc energia din câmpul unificat de energie, informații din câmpul de energie, din mentalul colectiv. Dacă nu rezonați cu mesajele, lăsați-le deoparte, așa cum am menționat anterior. Vorbim despre vibrația numerelor 17 și 18. 17 este steaua, vine la pachet cu omnisciență, cu claritate. 18 este arcana luna și aici avem perfecțiunea, integritatea sau judecata. În consecință, vom avea o perioadă în care, prin conjuncția dintre Soare și Uranus, ori vom descărca informații foarte clare, informații autentice, parte din adevărul cosmic, din adevărul absolut, ori pentru că vom fi prinși de acest sistem în care ne aflăm, ne vom forma o opinie, dar care va avea tendința să fie iluzorie și vom judeca în funcție de experiența noastră de viață, care este una de genul șablon programat. Și vă spun aceste lucruri din simplul motiv că la început, atunci când a fost lumea creată, a existat o grilă energetică originală, un șablon în care s-a pătruns prin tehnologie neautorizat, abuziv. Iar noi astăzi trăim într-o iluzie sau în Maya, așa cum poate ați mai auzit spunându-se. Și sunt detalii despre care voi face tot posibilul să vorbesc în emisiuni următoare. Undeva în istoria noastră ca existență, ceva a atacat codul sursă, șablonul original al lumii în care trăim. V-am mai spus că lucrurile sunt inversate și vă dau un mic detaliu astăzi. Lumina vine din întuneric. La început a fost întunericul, energia feminină, pântecul, din care tot ceea ce vedem în jurul nostru s-a născut. Feminin și apoi masculin ca expresia energiei feminine. Încercați să gândiți autentic cu capul vostru, fără a vă lăsa influențați de nicio altă informație care vine din exteriorul vostru. Este foarte important pentru că sistemul contraatacă. Și vă voi da un exemplu. Și nu fac referire la sistemul care este pe buzele tuturor acum, ci la ceea ce am menționat anterior. Sistem, tehnologie, inginerie și matematică, pentru că ne îndreptăm către această nouă epocă tehnologică. În lume se întâmplă lucruri interesante și nimic din ceea ce știm noi cu adevărat nu este real. Dacă vrem să învățăm istorie, ar trebui să mergem pe o linie foarte fină a deslușirii informațiilor, la nivel alternativ, nu așa cum ne-a fost ea redată. Hai să vedem ce ne spune energia, pentru că ai posibilitatea să clarifici niște aspecte foarte importante din viața ta și în timp ce tu te vei simți mai bine, întreaga lume se va simți bine pentru că suntem toți interconectați. Nu există perfecțiune și despre asta vorbesc japonezii în Wabi Sabi. Să iubim imperfecțiunea, să iubim naturalețea. Un weekend în care dacă gândurile tale sunt aliniate la frecvența înaltă, la banda originală prin care se transmite frecvență înaltă, vei izbuti, te vei trezi, vei ajunge să cunoști adevărul sau să te apropii de el cel puțin. Vă voi mai da exemple de atacuri, cum atacă sistemul. Zilele trecute am ieșit din casă și fetița mea a văzut un gândac pe ușă. Nu avem gândaci în casă, mă așteptam să iasă la suprafață gândaci. În contextul în care există o turbulență în câmpul electromagnetic aici în egregorul blocului în care locuiesc, însă se îndrepta cu foarte mare viteză spre numărul apartamentului meu, care este 26. 26 este numărul invizibilității, în sensul că sistemul m-a detectat pe mine ca un virus, ca un gândac. Bag în tehnologia informației, este o eroare, sunt un fel de anomalie pentru că sunt imparțială, obiectivă, nu intru în conflicte, încerc din răsputeri să-mi țin vibrația sus, să mă aliniez la o frecvență înaltă și în consecință sistemul vine și te resetează, vine peste tine prin situații, cadre, contexte, persoane ca să te tragă înapoi în scriptul fals
adică în scenariul fals, în iluzia pe care toți o trăim. Pe lângă acest aspect, cât pe centru seară să nu pot posta clipul pentru că dintr-o dată cablul meu de televiziune nu a mai funcționat. Nu mai mergea nici internetul, a trebuit să chem echipă pentru a rezolva aceste lucruri și au dat o gaură în casă, deci mi-au spart pereții, casa înseamnă stabilitate, armonie și așa mai departe. Este numărul 4. A intrat peste mine în casă un zgomot care a tulburat atmosfera, tot printr-o bormașină. Voi luați de aici informațiile cu care rezonați. Cine nu înțelege, lăsați-le deoparte. Mergeți, dragii mei, acolo unde înțelegeți, unde sufletul vostru vă cheamă sau acolo unde să spunem că vă aliniați mai bine cu energia celui care o transmite. Uite ce frumos avem aici, potențial, limite foarte sănătoase, dar și indecizie. Este un weekend în care se vor lua decizii importante pentru viitorul umanității. La nivel personal este un weekend în care poți face o alegere. Îți ridici vibrația, începi să vezi lumea printr-o perspectivă amplă sau rămâi la nivel de percepție și te hrănești cu ceea ce îți servește acel sistem. Asta pentru că avem nota muzicală. Nivelul nostru de înțelegere, care sigur că este alterat pentru că suntem deconectați de la șablonul original al creației. Rozmarinul, o creștere. Rozmarinul ajută la creșterea părului. Părul este puterea personală, puterea noastră. Vedem prin istorie cum toate personajele mistice aveau părul lung, cum indigenii aveau părul lung, cum amerindienii aveau părul lung. Femeile, vrăjitoarele care au fost arse pe rug, au fost arse pe rug doar pentru că erau femei. Ce motive foloseau? Femeile își gospodăreau casa și luau cereale pe care le lăsau la fermentat ca să aibă ce pune pe masă oamenilor și făceau o licoare. Acea licoare ulterior s-a transformat cumva în bere. Când toți oamenii o consumau, da, beau această licoare făcută, ieșeau din case mai tulburați, să spunem așa. Și s-a întâmplat odată, s-a întâmplat de 2 ori, s-a întâmplat de 3 ori, până când s-a ajuns la concluzia că femeile fac ceva și nu este în regulă acel lucru și le-au denumit vrăjitoare. Și vom vorbi despre acest aspect într-o altă emisiune. Ne aducem aminte, loialitate și credință. Care sunt lucrurile în care crezi? Oricum, omenirea trece printr-o perioadă de reamintire pentru că noi nu învățăm nimic. Și aici avem următoarea îndrumare. Să ne eliberăm. Regenerare, creștere organică de această dată și concentrare. Concentrează-te pe lucrurile care sunt cu adevărat importante. Poate fi vorba și despre faptul că foarte mulți dintre voi veți avea de luat niște hotărâri importante în acest weekend, vă faceți planuri, nu fiți tensionați pentru că veți fi furioși unii dintre voi sau riscați să fiți furioși unii dintre voi. Uranus este electricitatea care are legătură cu părul pe care rozmarinul îl îngrijește și îl ajută să crească. Poate fi o tensiune așa în aer, sigur că da. Faceți alegerea potrivită pentru voi și vom vedea ce iese. Avem spânzuratul, 5 de bâte, steaua și 10 de cupe. În orice rău este un bine și în orice bine este un rău. Dintr-o stare de letargie și de blocaj, dintr-un conflict poți ieși prin claritate, prin a înțelege ceea ce am transmis aici. Nu dețin adevărul absolut, însă după o viață în care fel și fel de informații mi-au ajuns în mână, după ce am citit fel și fel de informații și le-am pus cap la cap, poate totuși ce știu eu te ajută și pe tine, de aceea transmit. 7 de monede. Eremitul, 2 de spade și pajul de monede. Încredere într-un potențial mai bun de viață, încredere într-un viitor mai bun. La nivel personal, la nivel de relație, s-ar putea să te agite ceva în interiorul tău pe parcursul acestui weekend, să ai niște nemulțumiri, să îți vină în minte niște reproșuri, pe care energia te sfătuiește să nu le articulezi, ci să te gândești foarte bine și imparțial la ceea ce vrei să spui, pentru că
S-ar putea să reacționezi în loc să interacționezi și în loc să înțeleagă omul căruia îi adresezi aceste reproșuri ce vrei tu să faci, riști să intri într-un conflict, în timp ce energia îți recomandă să lași deoparte vendeta personală, orgoliul și să te poziționezi mai degrabă la nivel de egalitate cu persoana respectivă, să încerci să fii empatic și înțelegător, pentru că așa obții ceea ce îți dorești. Se face un prim plan către împăcare, se face un prim plan către o idee concretă, se face un prim plan către o conversație normală, se face un prim plan către o dorință îndeplinită sau către a obține ceea ce tu ai în minte acum. La nivel de plan material, lumea este obosită, lumea este furioasă. Suntem furioși și, în general, oamenii sunt furioși din cauza neprevăzutului. Teama de necunoscut. Însă aici steaua vine și spune, prin omnisciență, claritate, poți evita opinia care este deja formată. Ce vreau să spun cu această afirmație? Atunci când tu știi cine ești, când te ridici pe vibrație înaltă, când viața ta este corectă, în jurul tău, chiar dacă vin către tine atacuri, situații care te pot copleși, reușești să ieși din ele. Dar dacă tu intri în programul de viață, care, așa cum am spus, este unul alterat, este o procedură, este un șablon care nu face altceva decât să te rănească, vei atrage în consecință ceea ce gândești. Ridică-ți vibrația, privește cu obiectivitate anumite lucruri pentru că se face lumină în viața ta, pentru că vei realiza niște lucruri importante începând cu acest weekend. Pentru zona de sănătate, se recomandă odihna. Nu vă înfuriați, atenție la tensiunea arterială, atenție la durerile de cap, atenție la migrene și palpitații, pentru că l-avem pe Marte în leu și leul înseamnă inimă. Atenție la mișcări bruște. Fiți atenți la aceste lucruri. Exact așa spun cărțile, ai grijă de tine. Asul de cupe. Regenerare, iubire, împăcare, posibilitatea să cunoști pe cineva, posibilitatea să te aduni, să-ți aduni forțele, posibilitatea să contribui la un bine mai mare, la un bine suprem în care toți suntem implicați. Pe de altă parte, dacă ai dubii că cineva te iubește, discută clar, caută să înțelegi motivele, caută să înțelegi cuvintele unui om. Atenție că limbajul are dublu sens, așa a fost el făcut și despre asta vom vorbi. Timp să am și în pace să fiu lăsată, aici aș sta, să vă transmit tot ce știu deodată dacă ar fi după mine. La nivel de sănătate este o vindecare, un tratament care dă roade, din nou Fecioara. Cel mai bine vă va fi în acest weekend dacă vă veți retrage, veți fi voi cu sufletul vostru în armonie, dacă vă veți vedea de casa voastră, de treaba voastră. Pe de altă parte, cineva care nu a comunicat cu voi, o poate face începând cu acest weekend pentru că se produce în această persoană la nivel de sistem nervos, la nivel de gândire ceva. Ori apăreți în minte, ori vouă vă apare în minte cineva și se produce o reconectare la nivel energetic cu potențial de manifestare foarte bun și foarte clar. O conversație pe care ați dorit-o se poate întâmpla, poate avea loc, o întâlnire poate avea loc. Ancora, stabilitatea, anduranța, lucruri care pot deveni concrete. Voință. Este un weekend în care să știi că voința ta va conta, atât pentru tine cât și pentru ceilalți. Pe de altă parte, dacă ai vreun conflict, dacă ai vreo discuție, vreo ceartă cu cineva la locul de muncă, dacă ai vreo suferință, dacă ai ceva pe suflet, încearcă să te liniștești pentru că vei vedea că soluții există în permanență. Întotdeauna ne întristăm pentru ceva ce nu știm cum se rezolvă, pentru că avem această nevoie de a controla deznodământul. Câte provocări ai avut de-a lungul vieții și cum le-ai rezolvat deja? O relație care poate deveni stabilă, o situație care se poate clarifica. Lucruri care merg împotriva ta sau lucruri care merg în favoarea ta. Este o răscruce de drumuri, așa cum am spus și la început de săptămână, este numărul 8 al lui Saturn. Saturn care este venit din Uranus și din Gaia. Ei au fost părinții lui Saturn, titanii. Și Saturn la un moment dat
A crezut că a creat el lumea, să spunem așa. Și de aici marea confuzie, cubul lui Saturn, soarele negru și așa mai departe. Și despre aceste lucruri vom vorbi. Există o linie foarte fină în acest weekend pe care tu mergi și alegerea ți aparține. Dacă te duci către claritate și integritate sau dacă pui valoare unor lucruri, impulsiv, pentru că o avem pe Venus în Berbec, dacă nu ai răbdare să asculți sau dacă cineva nu are răbdare să te asculte, pot ieși scântei. Cu răbdarea trecem marea până la urma urmei. Reflectează înainte de a spune niște lucruri. Poate fi vorba și despre faptul că cineva a fost în expectativă, a așteptat, ori așteaptă momentul potrivit să-ți adreseze ceea ce are pe suflet, ori în acest moment este o perioadă în care ar trebui înainte să acționăm, să reflectăm foarte bine la ceea ce vrem să spunem sau la ceea ce vrem să facem. Pentru alții dintre voi aici, să știți că este o șansă de evitare a unei separări. Fie voiați să vă dați demisia, fie sunteți nemulțumiți de ceva anume, fie vreți să faceți un retur, fie vreți să vă despărțiți de cineva, contemplați bine asupra deciziei pentru a vă asigura că ați luat decizia bună. Durere fizică, care se vindecă. Prin numărul 11, întuneric sau lumină, dacă te simți rău, fii blând cu tine. Pune tu iubire în corpul tău, iubește-ți tu corpul pentru că îți trece. Pe de altă parte, este cineva care poate ți-a greșit aici, cu care te-ai certat, un om care în acest moment este copleșit de viața sa, pur și simplu nu are obiectivitatea necesară să vadă că ți-a greșit. Ai un pic de răbdare pentru că această persoană va ajunge treptat la concluzia potrivită și va vedea cu mai multă claritate situația în care a fost implicată. Și sursa, codul sursă, numărul 31. Mai am o carte în Keeper 31 unde vorbește despre sănătate precară, însă în oglindă 31 este moartea, transformarea, tranziția, posibilitatea să te regenerezi. Stai liniștit, dacă astăzi nu te simți bine, odihnește-te, rămâi în pat, contemplează, citește o carte, bea un ceai, uită-te la un film, fă ceva care îți aduce bucurie și îți permite ție la nivel energetic să te regenerezi. Dacă cineva din jurul tău nu se simte bine, fii alături de această persoană, dar nu printr-o vibrație a stresului, ci printr-una a încrederii, pentru că a ta concentrare poate susține câmpul energetic al acestei persoane și prin transfer de energie, să spunem așa, prin intenție mai degrabă, persoana respectivă se poate simți mai bine. Să vedem mai departe. Numărul 25 și ciocanul lui Thor, Uranus. Exact ce vă povesteam, numărul 25 înseamnă contractare și iubire necondiționată sau conștiința colectivă. Cum oamenii pot contribui individual prin a fi bine, prin a se vindeca, prin a înțelege, prin a studia, prin a cerceta la un bine suprem. Cocoșul anunță ceva, anunță o vizită, te iubesc. Poate fi vorba despre un mesaj de încurajare pe care îl primești, un mesaj de suport, de sprijin, o vorbă bună sau cineva chiar îți confirmă sau îți spune ce simte pentru tine. Cineva își amintește de vremurile frumoase sau pur și simplu astăzi contezi pentru cineva anume. Din nou numărul 25, alianțe. Se fac alianțe. Și dacă vă aduceți aminte, am spus la un moment dat că se pregătește o nouă lume și nu mai dau detalii acum despre acest aspect, însă o nouă lume, o singură credință și aceea pare să fie tehnologia. Când noi ar trebui să nu avem niciun fel de religie, de fapt, pentru că există un șablon original în care toată lumea era în armonie cu toată lumea și religia noastră era iubirea. O vindecare. Planifici mersul la doctor sau o terapie, vei vedea că dă roade. Din nou, iubire, iubire, iubire. Este un weekend în care dacă te aliniezi la inimă, la iubire, la bine, la binele tuturor și ești empatic, vei avea reușite. Diavolul, Saturn, Capricornul, niște chestiuni legale. Poate te apasă faptul că trebuie să depui niște acte în săptămâna ce urmează, un efort
din partea ta în ceea ce privește o situație tensionată, dar care este de natură oficială, sau poate fi vorba despre un șef, o șefă, găsirea unui nou loc de muncă, un manager. Pentru unii dintre voi este trezirea la realitate, iar pentru alții dintre voi sunt informații despre un concediu, o vacanță, planificați ceva. Planificați ceva ce vă face foarte bine, o bucurie mare, regenerare, vindecare, racul în casa ta, primești o vizită, te vezi cu cineva, este vindecarea ta și a familiei tale, a neamului tău. Strămoșii tăi vorbesc prin tine. Capacitatea să fii flexibil, să te adaptezi, va fi foarte importantă în vremurile ce vor urma și aici avem soarele, cerbul. Mai multă încredere în tine însuți sau însăți. Concentrează-te pe ceea ce ai de făcut pentru că reușești să faci. Steaua, numărul 17 și numărul 6, îndrăgostiți armonia dintre energia feminină și masculină. Poate fi vorba aici despre armonie, bani, casă, familie, niște planuri susținute, niște planuri realizabile pe care le poți pune în practică acum. Sub arcana îndrăgostiții este și o iubire mai mare aici. Foarte mulți dintre voi veți începe să cunoașteți oameni, dar oameni care au aceeași rezonanță cu voi, oameni care sunt din tribul vostru de suflete. Vom vorbi și despre asta pentru că timpul nu-mi permite, pentru că se întâmplă fel și fel de lucruri în jurul meu. Vindecarea sufletului prin iubire, bani pentru niște tratamente, vei găsi resursele necesare pentru ceea ce îți dorești, resursele necesare atât la nivel financiar, cât și oamenii potriviți care să te ajute. Luna iunie va fi foarte importantă pentru noi toți. Mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți, un weekend minunat și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!